Sunt recunoscătoare că m-am trezit și azi, că am ochii mari și calzi. Sunt recunoscătoare că am mâini, că am picioare, iar sănătatea mea este înfloritoare. Sunt recunoscătoare pentru darurile uimitoare, pentru inspirație, pentru voce, pentru îndemânare. Sunt recunoscătoare că există iertare, că sunt un suflet și că am suflare. Sunt recunoscătoare pentru apă și mâncare, pentru căsuța în care locuiesc și pentru haine. Sunt recunoscătoare pentru oameni, pentru familie, prieteni și animale.